Părinte, oamenii care trăiesc duhovnicește în lume trebuie să arate celor lumești că postesc? Când este vorba de posturile rânduite de biserica noastră, miercurea, vinerea, posturile mari, etc., atunci trebuie, pentru că aceasta este mărturisirea credinței. Însă celelalte posturi, adică acelea ce se fac din nevoință, pentru dragostea lui Hristos sau pentru a fi auzită rugăciunea noastră într-o anumită cerere, trebuie să se facă în ascuns. Scopul este să trăim ortodox, nu numai să vorbim sau să scriem ortodox. De aceea, dacă predică unul care nu are trăire, nu îl încredințează lăuntric pe celălalt, nu îl schimbă, oricât de bun ar fi predica lui. Părinte, dar dacă cel ce ascultă sau cel ce citește are intenție bună, ei, atunci unul ca acesta are deja harul dumnezeiesc, de aceea se și folosește. Însă unul care nu are intenție bună va lua și va cerceta cele ce le spune cel ce predică și nu va avea niciun folos. A gândi ortodox este ușor, însă a trăi ortodox cere osteneală. Odată, un teolog a ținut o predică și a cerut auditorului să meargă să dea sânge, deoarece era nevoie. Și, într-adevăr, mulți s-au îndemnat și au dat mult sânge. Acela însă n-a dat nicio picătură, deși avea din belșug. Atunci ceilalți s-au scandalizat. Eu, le-a spus acela, prin omilia ce am rostit-o și prin faptul că am îndemnat lumea să dea sânge, este ca și cum am dat cel mai mult sânge. În felul acesta și-a odihnit gândul său. Ar fi fost mai bine să nu fi rostit omilia și fără zgomot să meargă să dea puțin sânge. Trăirea are însemnătate. Eu sunt de-a dreapta, mi-a spus unul care nu avea nicio legătură cu biserica. Dacă nu faci cruce, ce folos? I-am spus, mâna care nu face cruce, ce folos are? Fie ea și dreapta. Cu ce ne deosebește de cea stângă, care nu face crucea? Aceea și așa nu face cruce. Dacă tu ești de-a dreapta și nu faci cruce, cum te deosebești de cei de stânga? Scopul este să fii duhovnicesc, să trăiești aproape de Hristos și atunci ajuți și pe ceilalți. Când omul are viață corectă, lucrarea lui îi încredințează lăuntric pe ceilalți. Într-un oraș era un protestant care judeca pe toți, pe preoți, pe episcopi. Acolo, aproape de o mănăstire, se pusnicea un monah. Odată un ateu l-a întrebat pe protestant, bine îi judeci pe toți episcopii și preoții, dar ce ai de spus despre acest monah? Pe acesta îl primesc, îi spune, pentru că se deosebește de ceilalți. Un credincios, oriunde ar fi, cât de mult ajută atunci când trăiește corect. Îmi aduc aminte de un cunoscut polițist care făcea servicii la graniță. Acolo erau și sârbi, comuniști, dintre cei mai atei și mai credincioși partidului. Când veneau preoții sârbi la granița Greciei cu Serbia, polițaiul le săruta mâna. Comuniștii au observat aceasta. Polițiști greci să sărute mâna preoților sârbi? Aceasta i-a impresionat foarte mult pe comuniști și au început să-și facă probleme referitoare la credință. Cât de mult ajută cei ce au funcții înalte atunci când țin puțină credință. De aceea și eu caut să-i ajut pe unii dintre aceștia cu funcții înalte, pentru că ei pot ajuta foarte mult prin pilda lor. Iată, un mareșal pe care îl cunosc este pildă bună și orice face, o face din lăuntru cu inima sa, nu face la exterior. Iar ceilalți care îl văd își fac probleme de conștiință și astfel se ajută pe ei înșiși. Mai de mult și mai mari locului credeau. Știți ce a spus unui senator o doamnă suspusă dintr-un oraș? În perioada postului Maicii Domnului a mers cu soțul ei la o cină și au adus acolo pește, carne, dar ea n-a mâncat deoarece postea. Senatorul a observat și a spus, bolnavii și călătorii nu țin post.
Da, dar nu călătorii cu roți. I-a răspuns aceea și nu s-a atins de nimic din cele de dulce. La cină era și un cleric care îi lăuda pe cei de față. Este o mare cinste pentru mine să mă aflu cu dumneavoastră, etc., etc. Și spunea, și ea răspunea o mulțime de laude. Atunci bărbatul doamnei aceleia l-a întrerupt și i-a spus: nu vă nădăjduiți spre boieri, spre fiii oamenilor, într-o care nu este mântuire. Pentru că acel cleric încerca să-i lingușească. Altădată, aceeași doamnă a spus unui profesor de teologie: nu vă uitați la amănunte și astfel să-i picați pe preoți la examene. Căutați să-i treceți, deoarece eparhiile n-au preoți. Vreau să spun că mai de mult mai mari unui loc se interesau de biserică, erau pildă pentru popor. Ceea ce va ajuta foarte mult pe oamenii de astăzi este exemplul nostru creștinesc și viața noastră creștinească. Pe creștini trebuie să-i caracterizeze mărinimia, noblețea și jertfa. De aceea le spun mirenilor să-L iubiți pe Hristos, să aveți smerenie, să vă faceți datoria, iar Hristos va dezvălui virtutea voastră în ochii oamenilor. Virtutea are însușirea de a-L trăda pe om, oriunde s-ar afla el. Chiar de se va ascunde, chiar de se va fățărnici prin nebunia în Hristos, totuși virtutea îl va trăda, fie și mai târziu, și vistieria lui ascunsă, ce se va descoperi atunci în întregime, va ajuta iarăși multe suflete. Se poate chiar să ajute mai mult atunci.